Bună seara! Ghini vă aflăm la Altă Moabeti. Azi mi hrsesc multu o am oaspită Daniela Costea. Daniela este arhitectă, are drati multi lucri MT, domenia ei de arhitectură, își va năzburască de este lucru, de vrarea de tră patrimoniu, ama are drati mult lucru știu lumea armânească și va o întreb niheam de a este dauli, să zicem, căiuri ți fură de simasi tia. Așa că gine vini și Dani, mi hrsesc mult că te amază, oaspită. Inita Fly Alexandra, curioasă-ti Clisari și hiritimati tutti lucrurile pe care le adrați. Dani, asta hurhescu cu una întrebare ți o băgăm de aradă. Am aninte zic întrebarea, vreau să zic și amutritorilor că masa aibă întrebări ti tini, ti Daniela Costea, să îngrăpsească pe live-ul ți dezvărtești pe Facebook și noi, masa avem oară, să băgăm și ațele întrebări. Tora, Dani, cum adrăm cafioară, care ești tini? Um, mini este una întrebare mult uzori de apândăsari. Pot zic că ești familiată cu Stanța. BTC, un liceu teoretic de matematică și fizică și după aia nești tu la București, tu la Facultatea de Arhitectură. Tora dar și un master la UNESCO CER, la Facultatea de Filozofie. Ies cu deftul lui Anu acolo. Ies cu dai manini zic la întrebarea asta că știu că și Alexandru o avea o oară băgată și Nini zic că ies cu nipoata nipoata Ali Mai și al Papu la doi, sigura. Nipoata Ali Striana și Mita Costea, ei aveau numai Gheorghe, Iugoslavia Iusamintară, și nipoata al Pepa și Nașcu Dimcică. Poți zic că a avut tihi Jvluia și Tubană, ta să simt de adun cu pupânii, nu până larg, până mult amânat, ei luară calea mare, cum zici, tu dauni inghiți, tu patru meși, îți dosire toți patru. Și avem tihis cunoștem și stripăpânii, numai și păpânii. 7 din stripăpânii a mei cunoscui, maș pe unul cunoscui pe stripapla nostru Gheoghiclu din Cică. Gheoghiclu avea numai că ți era Naimaniclu de frați și atunci ai zisiră Gheoghiclu. Și Paplu, știu că era un om, străpaplu, era un om mult irbabi, aveam auzit multe permifi din năs. Lumea avea mari pisti pe el se avea mintată hoara Crisopoli, Ninga Cavala și strimaia mea, Maia Lenca, care era de taifa Vlahbei, era amintată Elefteropoli, tot Ninga Cavala. Și de tia că oamenii aveau mult pisti pe el și adică că era și multuit, zbura mai multe limbi, Xani. Lu băgară ca delegat atunci, tu Chirolu, când era mult zori, tu Elada, lu băgară delegat să ducă România, să zburască cu Iorga, cu care era de zburare tu Chirolu ațel și să îndreagă lucrurile ca românii să aibă un ban cam cu isihii. Și ai găsit că erau 3 delegați, un frate al lui Maia Lenca Vlagbei și el și Nica un alt Lali și Andreea Sirătut minarea românilor am vârliga de horli de Căsăbălu Cavala, tu Chirolu ațel. Și fu mult interesant. El are și un permif, altul permif, iar mult interesant. Și de simasi, zic eu, că el lipsea
Sansoară cu sora ali Maii. Pirmiflu zisi că ea era najmamșată dit regiunea Kavala și când era avgat tu Polim, tu chirolul acel să avea isusit de adun și fata muri. Oamenii ziceau că ditia că era mult umșată și de ochiar, avut de ochi și vachi de la de ochi muri. Nu știm. Na, tu chirolul acel nu poți să știi care fu lângoarea. Și când o sturnă, te că taifa din Cică cu taifa Vlahbei și avea dat zborul cu scrii, el a pufusire de adun tăifurlit, a suia mai alenca care era după Isusita lui care de-a mărti s-avea dus. De-apoi, din partea al Fendi, sunt păpânii mai astriana, era amintată tu acti Tesaloniki, ama ninga Tesaloniki, ama ei erau de Știp, taifa era de Știp și papumita de Crividol și de-apoi asigura cu alexarea de populație ajunsir cadrilater durustor și când trecu cadrilater la vârgării zdusiră tu hoara Beidaud, hoară mult umșată, eu papumita avea el sursea și tundea oamenii și era singura clotuhoară, ți-a dra estul lucru, avea tuchirolul acel mult interesant, era antreprenor. Embur. Antreprenor și toată lumea lui tingisea că nu avea, sigura, era și un om mult bun și tora ne lipsește multul. Toți patru ne lipsesc cu multul și oamenii aveau mari tinii acolo, tuhoară, papă, știi Maia. Alanța asta vreau să mai zic că alanță păpâni fur dascal, tuhoara Sinoie, de fizică și biologie Maia. La sculie acolo. Ca floare când o zbrăște de ei, zducheaște de-alihea vrearea trăiei și mindescu că cum zviduși tu ideea la Alexandru s-a dat cartea tră păpâni, pistipsescu că ca fi un din noi are istoria cât îmșate cu păpânii și va este și un bărnuți este nici amahoria și avem multe vahti te învițare. De-alihea zboarele sunt mult oarfănii, mult slabi, dar spus că nu știu, o năcumată din bana pe care o bânăm toți nipoții ți bânară cu păpânii în casă. Noi avem un chiro în casă pe păpânii de la Fendi, tația că tata era naimaniclu dit frați și atunci abunăm cu ei și nu are bană mamșată ca ațea cu păpânii în casă. De-alihea. Și este tiniți, sigura, este mult umșat să vezi cum minduiesc cu ei și să zică pe câte tricură și ți lucruri vizură și ți bânară și pe ți văsălii era și prios dusiră și câte casa drară și câte ori smutară. De-alihea. Când nu era aici zorit ei, s-a dar zducă tu ahâte craturi și s-a dar ahâte case și azi noi este lucrurile mult simple, mult lișoare sunt mari zorii din noi azi. Știi, ei când nu ziceau că este greu, că ca nu are, dar lucrurile erau așa cum lipseau sigur. Tora că de multicraturi și de primnări, tine și că nu ești atât mult legată de un loc. Zicem de un căsăbă și ania îmi pare că e un lucru bun. Mine mi duchesc legată. Em de căsăbă, em de măhălălu, eu crescui. Câteva oară nu este ghinesești atât legată de locurile astea. Și mi pare interesant că tine ai mai mult mutrita asta armânească, care va zic că când o lipsești, te duți, eu lipsești, te duți.
Aș și fui din mică, nu știu sigura câți așa, poate și când eram mic, din mic, de la 1 an, de la 2 ani, Dada Școafendi ne lua daima vacanțe, așa cum zici tu, primnări, când nu aveam sculio. Ne luau tu primnări și atunci țin minte că aveam un aftuchină. Era un aftuchină pe care o aveau mulți oameni dit comunismo, un old sit. Noi ziceam oulu. Eram la primnari cu oulu. Și daima nizeam ca fi ani, de mai multe ori pe ani nizeam la primnari și vidzum toată România și mai larg, nasim și nu știu desi ti dațea i așa duchescu că nu mi duchescu legată de loc, am mi duchescu legată de taifă, de soț, de soțată și am nădea că daima când sunt oameni buni, oameni irbabi, oameni copisti, cu care, ninga care poți crește și ei idea, când te-au pe tine aproape, poți să dai lucru bun și să lași ceva bun dinapoi a ta. Mm-hmm. Așa este. Mai mult o legătura cu oamenii decât legătura cu locul. În greacă, titi. Oamenii sunt timini naima de simasi, mai mult ca locurile. În greacă mai mult timini. Dună niham pit prota calim zicem niham ma desimasi ma mare ți adrași când o fugești de Constanța, că se bără tu te afla și crescuș și fugești București ta să înveți la Facultatea de Arhitectură. Prota cum lua așa pofase să dare arhitectură și să te duci București. Hârioasă întrebare, Alexandra. Nu lua eu apofasi, este un lucru, este mult ticiudii. Ania din mică ne-a risat să zugrăpsescu, ne-a risat să dar turli de seamni, era mai mult legată de partea asta cu anime, de seamnele japoneze. Ne-a risat Sailor Moon, ne-a risat Pokémon, zugrăpsam mult toate turlile de deseamni. Sigur, ca toate fetele adram și fustăni și cream toate turlile de lucri. Și vreau mult să neg pe partea asta artistică. Mei nu mi-a lăsat, sigur, să dau la liceul de artă. Ei vreau să înveț carte, nu să neg să dar deseamni. Ziceau că cumva să aminți tine părați, cumva zbâneți cu țiva de adrăm pictoriță. Noi nu avem tu taif, nu avem artiști plastici, tu taif, minduiati la țiva cam desimasi, cam serios, nu așa mintea piponi. Și băgai atunci tu zver ți-mi zisire, ama inima mea era tot la zona asta artistică, ne-arisea. Și ună zi vine teti la noi, mama are una soră, Nicoleta, ea se prifteasă și teti vine și ne permitusi de un soț de-a lor, arhitectul, ți-a risea mult zânatea lui, ți-a dar așa și ea îmi da de, zic ca și nădii și curaj, ta să neg mai largu pe zânatea asta, zici că înzăța atunci că ea este mult bună, că ea este mult umșată, că îmbină și arta și partea tehnică, niheam și ea este una zânată uidisită de mine. A mei când au zără numai așa, ți că nu erau mult apufusiți cu lucrurile astea, nu parașteau atât multe lucruri de arhitectură, ți va zic că zânata asta. Am apântul Sony, ajung și pe calea asta, eu nu eram, aveam, cum zici, mixed feelings, nu știam sigura, deci este ți lipsești.
Pot să că atunci când ajungi la arhitectură, fu și ca un lumii ahoria, un lumii nau timinim, vizui acolo dascal da mei ți nu adrau maș arhitectură, nici când ți erau scenografi, alții erau designeri de interior, turlii de lucri ți poți la dar tu facultatea de arhitectură, că clasele, ceasurile sunt mult, cum să zic, ahoria, noi adrăm acolo și filozofie, adrăm și matematică, adrăm și fizică, rezistența materialelor, nu știu cum ziceți ora pe armânești. Cum să puterea, nu-i gine imaš puterea, ta să si mniheam zăcăfații, puterea a ți ufilisești ta să stizmusești ți vrei tini, casa, blocul, adărămintul. Îmi pare gine că de asta că tora când te avdu, ania din afară îmi pare că aestu era naima bun lu compromis, că este unezânati, eu ai parte artistică, eu așa uduchescu, ai partea asta din mușutață, partea asta estetică, la facultate știu și miciudăsi și minică, să dară la arhitectură, em filozofie, em istoria a artei, să dară lucruri mult îmșate și interesanti, ama să dară și partea asta de zânati, zicem, practică, cum a dar să stizmusești, sau cum a dar să dar un plan, ti un adărăminto. Mai multul este teorie, a România, la alte facultăți tuxani, are mai multă practică, mai multă practico. Amaua, România avem mai multe teorii. Nu știu cum este Maghini, eu am vițai București și ne-a lipsit multul. Dalihia, soția mea ți bitisiră, nu tu ți-a dar arhitectură, nici când ți-a dar interior design, alții a dar scenografie, alții a dar graphic design, ca fi un cum duchi rolul acel când BTC arhitectura. Am una soață ți BTC arhitectura, ți-o am și soață tu Parea Arhe, care după arhitectura la Londra creative writing, că iar isa mult să îngrăpsească și tora este una scriitoare de simasi. Simșat. Yeah. Înțelegi că nu s-a dragăt mult practico, suntem tu facultate. Și când obitiți facultatea și acățași de-alihia proiectele, cum futi tine, că când ești arhitectul, lipsește să știi să zburăști și cu inginerul ațelții lucrează pe partea lui, de stizmusare, de construcție, să știi să zburăști și cu emburlu, ți vas bagă părați, tu adărămintul ațel. Cum futri țara? Partea cu zburarea nu pare a fu zori timini. Ti duchiari cu oamenii ți minduiaști ca fi cu partea cu emburlu și cu soții și cu ațel eu lucram, vahi. Ama delihia prota fu zori, că noi tu arhitectură, tu facultate, adrăm multe teorii. Și după aia, sigura că lipsea să le învățăm tuti, cum lipsea, știi, prota când ducați acel Awatu România are numai un certificat de urbanism, un carte, ți va să spună, ți poți să dar pe locul acel, cât lipsește să stitrază de la acea limită cu viținul, și cât e patomati poți să adari tu locul acel, care sunt, cum ziceam, care este legislația, care sunt normativele tu locul acel. Ama este le înveța și pas cu pas, cum ziceam. Așa este. Testa nu te înveață cană.
cu cărțile, cu dimarhia, cu aistii, nu te învață ca la facultate. Nu, la facultate nu am, dar aia când acați lucrurile, noi ia stizorii, prota, am dar aia la înveț, nu, după aia ți se pare lișor, am dai mai lipsește si focusat, si atent acolo, dar să nu alătusești să ceva. Τώρα că zburăm de Chirolo Estu, când adrai trițara de la facultate la lucru, vreau să te plecărsesc cu snăzăți niheam, în dau zboară, știi lucrarea ta tibitisita a facultatei. Tora, mindescu ca și asta tu n-ai mai multele facultăți de arhitectură, andabițești, lipsește să dar una lucrare, un proiect a tău și să lu părăstăsești dinaintea a dascalilor și ca fi un, sigur, lipsește să fie original. Tora, ți-a draștini, că sleagă niheam de lumea armânească. Vasa Hurhescu, prota cu lucrurile va fi care lui adrai prota mai desimasiz, zic și la Consiliul Tinerilor Armâni de București. Am induit, că toată lumea știe, de eventul de la Moscopole, da, unizații. Și atunci ne-a simână parei de tineri, Moscopole, și îndreapsim acolo toată platea și hoara ca un muzeu, cum zic, natural. Așa. Și timini Moscopole fu unis, fu baști toată parea pistipsescu că fu așa. Fu mult umșat, cât se și zumzații zâlii, și adrăm tot lucrul pe care lipseați la adrăm minte de stămării 15 de augustul da unizații. Și aveam adrat de București, că le oferisim și la Ziua Armânilor atunci, pe 23 mai. Aveam adrat partea de scenografie și de arhitectură, zic așa, casele armânești, s-a adrate pe module, am velit cu un material este poliplan, am mindescu că este numai internațională a lui material și casele erau adrate cu când erau case armânești, erau case cu grafică, mai multe case armânești dit pindu. Și ațele erau felicite ca standuri, tu niscânti case avea expoziții, tu alte case avea expoziții de strani, tu alte expoziții de artă, de picturi, tu alte case s-a dra vără workshop, vără părăsăsare de carte, tu alte case, nu știu, zvindeau piti, așa, și așa mai largul. Și după aia adrăm de adun că fumună parei, adrăm de adun partea grafică, aveam una zonă de geografie, una zonă de istorie, așa, de muzică, de strani. Și cumva armasia și tu suflet, că atunci Moscopole fu un event mult mare, eu să aveau adunat, nu știu, din țină zăsira atunci, am vârliga de 8-9 de oameni. Oho, ca baia. Viniră dit Americii, viniră dit Austria, dit Franții, dit România, dit Gârții și Macedonie, sigur, dit Macedonia din Nordul și fu așa ca un is. Ca un is mult umșat și mai mult că se ligă parea de soț și armasim soț și până ază toți. Și de-alihea fu mult umșat.
țin minte că aveam adrată parei de tineri care inițiau dit casă în casă, pe la casele, eu mică aveau armâni Moscopole atunci, azi sunt și mapțâni, și documentau pareile, documentau fumeaia la care inițiau. Și aflam caduri la ei, aflam istoria pirmiflu a taifuiei și după aia ajungeam acolo și deam și adram tot ținstivați zic partea grafică și partea de textul alăxit adrată pe limba armânească, adrată pe limba anglicească și albinișească. Yeah. Și de itia că Moscopole armasia și tu inima mea și îmi se pare un loc sâmtu. Nica arin dau băseariți acolo multum șatici de simasii. Atunci când ded acel dipsoni proiectul la facultate, când îl lipsea să-l dau, să-l adar, era dip când mi turnai din Moscopole, nu știu de si trecu un an, 2 ani atunci. Și tot minduiam la lucrurile astea, acolo aveam adrată și în 2 soți, Țibânau Curceaua și Tirana, și zburăi cu un soț arhitectul, ți era acolo, și el împitricu de la Dimarhii, împitricu tot planul, un program cu care lucram noi, tu AutoCAD, a Hoarei Moscopole. Și atunci putui să lucrezi pe acel plan, că l aveam la scara care îmi lipsea în ea, și putui să lucrezi și mindui că este o idee mult bună să dar tema Centru Cultural a armânilor, tradiția armânilor Moscopole. Și aveam, ca fiul lipsea să-și ia un dascal, să dar Slagiută, e tu proiectul al lui. Aveam un dascal mult bun care mi-a ajutat tu proiectul. Am aflat pe cali, zic așa, când tot căftam mai multe lucruri și mai disimasi care să mă aducă aproape de proiectul ăsta. Un dascal armân, mult bun și irbabi, Panteli Murga, cu care mi-am demosit și cu care zburăm mai mult chiro, proiectul la meu de la Moscopole, Centru Cultural, și de-aia Panteli îmi dea din iscânti idei mult bune și așa și proiectul. Yeah. Cum minduiești tini centrul ăsta? Sigura, este un proiect, o mai lipsește tini să-l minduiești ca acum este de lihia, nu? Ca acum care v-ați griști, zisi, lipsește să dar centrul. Cum le minduiești? Cum maslu videm din inti centrul? Cum este? Toată lumea va ști, armânii, că tuchirolul acel nu pare avea, că practic arhitectura armânească este arhitectura dit munții Pin, nu? Epirică, arhitectura dit epir, și mindui că mai mult de arhitectura țea, de stilul acel de arhitectură ți este mult și mult ahoria. Lipsește să ne minduim că armânii nu erau ligați de un loc și ei mai mult minduiau, așa i dusi istoria, îți ducă dit un loc tu altul loc, acolo era cam aghini, nu? Și atunci nu știu, nu mindui atât mult la o arhitectură, cât mindui la un loc, că locul era disimasi și atunci locul acel Moscopole, Curceaua și sigur și Horlia în Vârliga, atunci Moscopole tu
Ieta 16-17 era după Poli, după Constantinopole, najmamari centru cultural dit Balcani și avea zic niscânță vără 60-70 de mii de bănători acolo, Moscopole. Prota Academie, Academia era acolo, da, prota tipografie, ei stipuseau cărți, era Moscopole și vără 40 de băsariți mult înșati, care azi parte de ele care mai armasiră sunt tu patrimoniu UNESCO. Și nu mindui ahât multul la nu vreau ahât multul, mindui sigur la arhitectură, ama nu băgai ahât multă simasii pe arhitectură cât pe locul eu să dară a este centru cultural și el este mult legat cu istoria a românilor și cum să ajunge la el, practic, este ca un turlii de zigzag, așa, Cali zigzag. Ca un cali zigzag și cum ajungi omul acolo, trații pe un loc, ajungi la un loc, când îți duci omul, află-ți-va, ajungi la altul loc, află altul-ți-va și centrul ăsta cultural era pe un munte, ca pe un, era în zeană, pe un plateia și am un platei în zeană de munte și adrai niheam curbanii să ajungi în zeană. Și mi-nduim mult spiritual, că atunci când treci pe mai multe locuri, aduni mai mult ștari și mai mult isihii și vreari și multe lucruri buni de aradă. Și până ajungi în zeană, când te afli pe tine și acel cu care te conectezi. Vai. Cu care te legi. În zeană afli centrul, așa cum îl minduiești tine. În zeană afli centrul, afli scupolul. Ți este acolo ca funcțiune tu centru, ți mindui eu atunci sibă. Avea și o zonă de muzeu, zonă de bibliotecă, de cărți, de audio, de bibliotecă, așa, videotecă. Și avea și alți udați, zic așa, de workshop-uri. Așa, și aveam induit workshop de mâncare, workshop de adrarii stranii cu arafță, workshop de adrarii minghiuși și alții ahtări de mușuțari. Alte workshop-uri de adrarii cârlibăni și alte lucruri ți puteau să adară și sigur, tot acolo era și un altă arhitectură care era legată de aestă, un alt adărămintul, ți era un loc tu care oamenii n-au și dau, ca la hotel. Un hotel era minduit. Njari Hari, ideea asta, sigura că centrul nu este, ama vârzu carazva care va să doar centrul cultural Moscopole tinai proiectul în dreptul. Njari Hari și ideea asta nu hibălișor stalin până la centru. Nihamlu și duchi măseșța, cel ți va să ajungă. Desi va de lihia, i nu va de lihia. I desi poate află nu știu, vără zorii, îi zdănăsești. Așa este. Tora, după ți-ți adrași proiectul cu Moscopole, bițiși și facultatea, ahurhi și lucrezi de alihia ca arhitectă și până tora, azi, tini arhitectă ești. Zână niheam de cum este lucrul la tău.
Eu, a câți lucruri, de când eram facultate, studentă, vreau să ved cum este, eram mult curioasă, să ved cum este să lucrezi tu tesa asta de arhitectul. Și prota, țin minte că câți lucruri, când nu aveam sculio, Vera, cu stanța la un arhitectul. Auaj. Dar apoi tu anul 4 mai lucrai iar tu altul birou și tu anul ținții ajungi și la un birou de proiectare, un studio. Eu am rămas 6 ani, acolo ne adrai și stagiul, că noi lipsea să adrăm un stagiu, dar să luăm de-apă aia în dreptul de băgare vulă pe proiecte. Lipsește și de spinninga vai un arhitectul cama cu șteri și cu experiență până învățați-și voi să hiți de-apă aia pe cicioarele voastre. Și de-apă aia, după ce îmi dăd examenul, interviul, de ta să iau vulă și am dreptul ta să semneți pe proiecte. După aia, din oară, apropiai proiecte. Nu atât cât apropiai proiecte, ama că aflar soții, aflar soia, că îi luai această vulă și nu știu, aveau idei, aveau lucruri ce lipseau să le adară și prota cu ei a hurhii și fu interesantul. Fu interesantul. Țiturli de adărăminti adrași pântora? Adrai, așa, adrai casi, adrai mai multu hoteluri, adrăm un hotel tu Căsăbălu, tu județul Ninga nu știu desi câți oameni știu un lac mult umșat a România, Văliug. E una hoară mult umșată, Ninga hoara Gărâna. Eu s-a dar de Arad Jazz Festival și acolo adrăm un hotel la Văliug. Adrăm aua la Mari, la Custanța. Adrăm, cum ziceți, și locuințe colective, București și Custanța. Aua la locuințe colective, astea sunt blocuri, că nu știu desi oamenii știu de numai asta. Sunt blocuri, eu bânează oamenii. Ideea este că nu este un adărămintul una casă ti una taifă, ti un om, este un adărămintul ti mai mulți oameni, mai mulți fumei și de aradă blocuri, le zicem. Ați nu știm mult ghini dumenia. Și astea sunt pântora ți adrăm noi pe partea de arhitectură. Este ma îmșat să dari una casă, un hotel și un ahtari bloc. Voi zic că m-am șat tini ti partea creativă. Când o dari una casă, va și zburăști mai mult cu omul, ți va zbănați acolo, ti minduiești cum sibă ca un hili trăgean la lui, cum este el, și tini tuta și este. Ți sibă tuta și lucrezi. Ca fi una funcțiune, cum îi zicem noi, este ahoria. Este ahoria să dari locuințe colective, este ahoria să dari hoteluri și ahoria să dari casi. La casi de Arad sunt mai multe ani de museri cu ațeiția dar casa, de cum sunt cu aței care adar un hotel și una locuință colectivă, blocuri. Câți oameni când își adară una casă, au ananghi să știe că lucrurile imnă așa cum vor ei și cum zicești tine, să știe că este ca una ilii ei ați acasă și sigura
Sunt și nomuri, ți lipsește să li bați pe tu proiectul și să le andrezi tasiv bunii. Este a horia. Nu pot zic care este mai amșat, e mai interesantă, e mai creativă. Eu pisipsesc că tuti au țiva horia și mușutața lor. Vai si bëzori sigura se një apëndësisht se amatora mi mindujam dhe si ai vërë lucru ci lo adratë vërë projektu, si najma multu ca vohari, i ti minduesh se că fu si inshinai magini, fu najma bunlu, i tuti fură îmșati ști învițare țiva. La asta nu mi mindui. Dalihia pot zic că mi-a risiră tuti. Am un proiectu ți mi-a și n-ai mai multul. Este un proiectu care nica nu s-adră. Este tu lucru. Și este zborul de un adărămintu, ti mai mulți oameni, un bloc. Ți este aproape de un lac. Și acea arhitectură este mult interesantă, că avem un mare ubor tumesi de bloc. Și acel tumesi de bloc este un mare ubor și soarele intră din zeană, da? Tu mesi de ubor, tu mesi de bloc, e tu uborul acel, care este ca una seră, cu multe lilici, cu poni, cu așa. Ama uborul este învălit? Este învălit. Uborul este dezvilit. Blocul este, cum zic, blocul este... de învârliga uborului. De învârliga uborului, Și uborul este dezvălit și intră soarele tăști ubor și îți vede mult umșat. Și... am nădia să iasă geni, să iasă mșat acel proiect. Mult original și niheam adară și bânarea asta de adun cu lume ți nu cunoști, o adară cam amșată, că mai un ubor tu mesi, te aduni cu vără de vițini, te aduni cu altul, le cunoști și alor taifa, mazăți care și kitki, i poni, așa ceva, este îmșat. Așa minduim și noi la acest proiectul, să adunăm pe oameni cam aproape. Că dar adător acum este chirolul, mai mult cu aceste lângoari, oamenii nu se mai adună și nu mai sunt cât mult de adun. Și atunci minduim la acest lucru, să adună oamenii și are și un altul de împadi ți asiti sportul, e ca un fitness, așa, și un altul este ca un cinema room, eu poate să adun veținii și să mă de adun la un film. Ți-mșat. Să știi că în tora că tabdu mi-mindoiam și îmi pare că nica dininti de lângoarii cu bânarea asta de adun, nu pare asta de adun. Mini băneți să și tu un bloc, multi patomate și nu poți zic că îi cunosc cu toți veținii. N-ai mai mulți de ei, nu-i cunosc. Că bânăm tu idi un loc. Nu știu cât se, iasti țivații, minduiesc că nu iasti, am da băneți la casă și de aradă ți știi toți veținii ți au casă pe idia suca cu tine. Ama la bloc nu para. La bloc ca fi un cu lucrurile lui. Așa este. Te amărti, așa este. Amărti, Așa este chirolul, ți-l bânăm tora. Da, așa este. Știu că îmi zicești că tine tu lucru, ai adrată proiecte, ai lucrată și cu fratele tău, că fratele tău adară partea de stizmusari, este inginer de partea de stizmusari. Și vreau să te întreb cum este lucrul. Tora crescut de adun, amatora hiți de adun ca doi profesioniști, să zicem. Doi oameni ți au lucru de adun. Cum lucrați de adun? El este cu 2 ani mai mic ca mine. Noi fom studenți doi la București, bânăm de adun, tu e de acasă, cât fom studență. Și
este mult ahoria de cum era el ninti, de cum ia sitora lucrul la birou de adun. Cum zic, daima este de lucru, daima avem andamusi și lipsește să aflăm în cali ta să neagă lucruri lui Ghini și să adrăm, să aflăm apofasi la cafea întrebare. Ja se niham zori, ja se niham tičudia și ama tora că him de adun avem nădia ca lucrurile simnă magini. Sigura. Și pistipsesc ca în greacă să lucrezi nu, cu careva tu pe care poți să bați ahătă pisti și știi că are lucru bun. Asta este mult ghini că poți să am pisti pe el și daima când avem ananghirițiva ne ajutăm un pe altul. Este un lucru mult disimasi. Și minduiesc că de adun adrăm lucru mai bun. Ahoria, nu știu, tora nu știu, desi ahoria va sera magini, tora că him de adun am nădii că va să adrăm lucru și mai bun. Vreau să te întreb, Niham, știi cum este să lucrezi cu emburii, au tu plan să dară vreo hotel, au tu minti să dară vreo hotel, dar sigura, ca embur lăchi, pentru sonita se asăpărați de ți vorei să dară. Și desi este zori, când tu tine ai una idee, ama emburul dăți nu se poate, nu poți păltesc cu lucrul la estul. Emburul va să dară nu știu ți idee și tine dăți nu para fații că nu imșat. Cum o adari moabeta asta? Nu para avum zoria cât mari, cât se avum tihi pântora, că emburii pe care avum fură oameni mult minti mei și oameni ți duceau care este, cum zic, eu lipsea și stradzi sinuri, nu e? Care până eu pas ducă cu țivor ei. Emburi care achicăsesc cu nomurli, nu fu mult zori, am asigura vinim de mai multe ori cu proiecte ți fură cam exotice, cam futuriste și atunci avem mai multe andamusi și adrară un buget, îți vedă cât costusește acel proiectul, vizură că este mai multul decât pot ei tu chirolul acel și atunci minduim, niham, adrăm sigura și noi un mic compromis și minduim cum să adrăm lucrurile să iasă și ca un obiect de arhitectură îmșat și funcțional sibă bun și sibă sigura și tu părații pe care poate să-i da el pe acel proiectul. Și pântora nu fu ahât zori, emburii fură mult achicăsiți și dar adă n-achicăsim gheni. Aflăm soluții. Avem moabeta este bună, comunicarea este bună și daima când este vără zori, vără problemă, ne adunăm și aflăm în culai să andrizăm acea problemă. Dar ada și să dusi lucrurile. Vreau să te întreb, Niham, și de altă activitate ți-ai adrată tine. Știu că ai mare vrare ti patrimoniu, te aviglarea a ților adărăminti vechli, ți sunt umșati, ți fac cu țănării. Și ai adrată lucru tu organizații, tu suțate, slătățem. Vreau să te întreb cum te apropiași de partea asta și cum este lucrul ti patrimoniu, ti adărămintele vechile dit că se bă?
partea asta de patrimoniu ne-a risat și naima multu. Ea este multo ahoria și daima când una casă e un adărămintu, poate să zică un pirmif, una istorie, de mine este îmi umple geanul de harau, zic așa. Și vrarea asta de patrimoniu a curhit de când eram noi mici și adram primnări cu părinții, tu mai mulți câsăbați, mai multe hori din România și atunci eram la Cunăchi, la Vâră Castel, la muzee și mi-nduiesc că de atunci este vrarea asta de patrimoniu. Și după aia tu facultate dimi când avui clasii, când avui ceasuri de patrimoniu la universitate, atunci duchei mai multul că ne arisești multul a este lucru. Și tu dau niți spre intrai tu un ONG, Asociația Arhe, atunci intrai cu un proiect mult umșat care are numai Castle Break, adram primnări la Castere și la Cunăchi, eu eram și zburători acolo și ditia este că aveam adat în multe primnări. Eu nu știam până atunci, aveam vizută cu ciudia și câți cunăchi și câți adărăminti vechi îmșate și de simasii, monumente, aveau adrat armânii. Neș la Cunachea Casota, la Cunachea Belu, la castelul, la adărămintul Mocionii, Naca și la mulți alții. Și armaș ciudosită de mușutața lor și de cât de simasii sunt. Așa aflai armâni și tu patrimoniu. Și de alihia sunt mulți. Deci mulți arhitecți așa este. Fură. Și arhitecți siguratul București, că se bălu București și siguratul tot în România. Că tot zburăm din România, mașela, dar are sigura multi și Macedonii și Sârghii. Sunt multe adărăminti adratiti, emburi armăi, cu părazia lor. Am și alții adrate de arhitecți armâni, cum este Simota, cum sunt și alți arhitecți armâni mult de simasii, tu București. Tu, proiectul este Castle Break, zicem, ti primnări, să cunoștem cunacli mșate dit România. Pistipsescu că vreați, niam și să invitați pe oamenii să vadă mușutația asta de patrimoniu și să cunoască niam istoria, vahi? Și îmi pare că asta se leagă știi altul lucru mult umșat, ți l-a dragi tu care erai party, ațeiți nămutrescu știi, nu sunt de România, vai nu știu de cazinoul de Constanța. Constanța are un givaer, să zicem, un adărămintu ahât umșat și te amărti, nu s-a drațiva cu el și minduescu că erași tu pricliu, așa este. Zburană niheam ți-a drat voi de cazinoul de Constanța. Tu parea este tu care eu Nicaescu, tu Asociația Arhe, noi him parte din Europa Nostra. Ți vă zic că Europa Nostra este o federație europeană care este, ei așa zic, că sunt boața europenilor pe partea de patrimoniu, dar lobby, awareness, bag lunina vidala pe cafea adărămintu, care este tu periclu.
Și Jan Grăbsescu mai multe articole pitrec experți europeni și a da rățivata să scapă acel adărămintu. Și atunci noi, de tia că eram parte de această federație, vizum care programul ăsta ți avea numai 7 Most Endangered Heritage Sites from Europe, 7 naima tupricliu, adărămintii dit Europa. Și minduim cu fetele dit ONG să îngrăpsim la este proiectul, fără să ne minduim că vă să amintăm și aflăm după 2 mesi, că după un mes, 2, că ieșim, că acei care erau la comandăsaritul Europa Nostra băgară vula pe 7 adrăminti naima de simasi dit Europa și unde iali fu acel cazinoul dit Constanța pe care lu îngrăpsim noi. Și atunci, adrăm zburăm, adrăm mai multe andamăsi, neasim să zburăm cu Dimarhul, cu Stanța, neasim să zburăm cu alții care erau pe ninga cazinou, care lipsea să aibă borgea ăsta să ocupă de cazinou. Și ți adră Europa Nostra, ti a estul lucru. Europa Nostra pitricu experți europeni pe achiziții publice de Luxemburg, pe restaurare, pe adrarii, cum zice, restoration, conservation, pe Barbara van der Wee, care adră Muzeul Victor Horta de Bruxelles, și alții de Simasi, Ștefan Bâldici de la Institutul Național al Patrimoniului, și Epitri cu România, ta să dară un turli de carte, un turli de raport cu ștarea lor, de ți va zic că ți să adrăm noi să deblocăm, nu știu cum zic ăla pe armânești, că era închidicată situația cu cazinoul din Constanța. Deci că si gini părazii ti cazinoul din Constanța iara planul ți s-a dat cu cazinoul iara ama s-a îmbudisea lucrurile și nu s-a drațiva pentru Sony. Avea părazii era, planul era, ama nu s-a dra lucrurile. Și voi venit cu experții ăștia să ies de aminti de cum puteți să adrați, dar să nu se mai îmbudiesească proiectul restul și să ducă trăninte, așa? Era o problemă, Alexandra, din nomuri. Era o problemă de achiziții publice, le zicem România. De încupărări publice, încupărări publice cu instituții de crat și s-a îmbudisea cloc că alții adrau contestație de aia și îți bloca lucrurile. Și atunci ei viniră România, zburâră cu oamenii de Simasi care erau în vârliga de casino, ne adunăm, adrăm mai multe conferințe, adrăm mai multe lucruri de adunci primnări, moabeți, și de aia adrarea este raportul. Și am grăpsir fimirizli europene pe casino. Îți băgă și videala pe casino. Și de aia lucrurile imnar mai largu și nu știu desi are legătură nu, ama azi casinoul de la Constanța este un proces de conservare, de restaurare. Care va zică pentru Sony și cu ajutorul vostru, putut de să stricu mai largul de ambodiul estu și pentru Sony să hurhi un lucru ti cazinul estu nu să chiar adărmintul?
Eu aș și pisipsesc, noi aș și minduim că lucrurile pe care le adrăm fu disimasi că ațelei presiuni europene fur angricară, tu chirolo ațel, tu dauni optuspra. Aș și minduim. Am asigurat că lucrurile astea uh, nu li zic publici. Yeah. Sigura. Tora că zburăm di patrimoniu și așa este că šania njau hari zicem casili cam avekli, njau hari tațea că sunt adrati cu un alt minduiari, niheam, decât se adrămnoiază. Așa că njarea nișania hari patrimoniu, ama, mi mindeam și la una întrebare tora că te aveam că zburășță, diu știi, ți casă, îți adrămintu fații țănerii a vigliarii, ți casă și ți adrămintu nu este ahât disimasei și putem să ne minduim că, bun, cum are mulți oameni, să zicem tu, că se bazi și locul țân, putem tu loc de una casă să băgăm un bloc. Miniescu niham conservatoare, nu paraniari hari, tu loc de una casă îmi șat îți bag un bloc, ama aminduescu că întrebarea este fații. Cum știi când de lihea lipsește țânerii una casă că este vechi? Știi, după arhitectura pe care o are ați acasă, după materialele cu care este adrată, după stilul de arhitectură țiloarii, poate este Art Nouveau, poate este Art Deco, poate are alt stil brâncovenesc, cum este Auatul România. Știi că este de Simasi, că este cu arhitectură de Simasi și sigur este un listă cum sunt tutti craturile pe care le bagă ca historic monuments și niscânt ideale sunt băgate ca historic monuments, ama alții care sunt ușale de Simasi nu sunt băgate și atunci sigura că sunt tot periclu și niscânt emburi pe care vor să dar altul țiva acolo, dit care va poate vor să dar părați, dit lucrul acel, vor să scapă de casă care poate tu niscânti cazuri să aibă o valoare arhitecturală mult mare. Asta este un lucru cu care s-a lumt multe ONG-uri tu ca ficrat. Este zori. Lipsește zveți, sigura, și ca arhitectul nu lipsește lipsește să-i dai ori nimic a emburului care are mintea să dar ahtari lucru. Mi-ndui de multe ori la este lucru, tațea că București, minduescu când al vezi prota oară, îți pare mult misticat. Are adărminti noi, dar apoi are și Nali, are și casi vechi și sunt unul lângă alt, pare că nu are atât mare, pare că nu este totul, să-i zicem, de ideal stil, este mult misticat. Și minduesc... E normal? Este normal, cât se își București cupit mai mulți eți și ca fietă vine cu stilul la ei arhitectural, vine cu minduiarea ei, cu urbanismul la ei, cu mai multe lucruri și practic sunt nu știu cum zic, ca amprente, ca minduieri dit ca fietă. Ca toară dit ca fietă. Ca toară dit ca fietă. Și ți minduiești că asta lăsăm noi, dieta noastră. Îmi este frică. Cât se? Asta lăsăm noi. Am de asta lăsăm lucruri în șati, lucruri de simasi și am nădia să nu spărțăm acele lucruri ți le adrar ațeiții fur mintea noastră. Sigura, tora lucrurile ți le adrăm noi tora, va fi peste 100 de ani, va fi și ali patrimoniu.
Nu știu, tora nu poți Minduiescu și Zuchescu ca ți patrimoniu pasiv peste 100 de ani a este lucri. Am asigurat patrimoniul pe care îl avem noi de la ațeița vini răninta noastră. Este mult interesant, mult umșat și are un valoare mult mare. Nu știu desi și fu cafioară, tu cafietă. Tora, îmi pare că niheam arhitectura modernă, câte văroară acă ies cu dieta esta, nu pare că este mult limpidă minduiarea, ideea din apoi de arhitectura modernă. Câte văroară îmi pare că nu achi găsesc cu delihia, e că nu este dipui de sită cu mine. Poate să cu mașmini, poate sibă cafioara și tu cafietă arhitectura, zicem, sibă cam aninti de minduiara aților țibânează toată aietă. Tine cum o vezi? Arhitectura contemporană, modernă, dieta pe care o bânăm tora, este de alihia nu dai mai asti ahâtâmșat, am știi cum zici că mușuteața este tu ochii ații lui care mutrești. Și disimasi este sigura strâng din nomuri, sibă nomuri buni și strâng diali, dar sunt nomuri, ama după aia sibă îmșată, nu, cum ziceași Vitruviu, și după aia sibă să aibă o funcțiune bună și o funcționalitate, da? Adică sibă funcțională, să ai, tu ți lipsește acolo tu acel loc, pe care îl luam cupiri, la care ne cu Nichi. Și după aia sibă cu puteri, nu? Să aibă puteri și să șadă în cicioare la el nu e vor surpare de loc și atunci să dar sibă vor zori cu casa ței, cu adărămintul acel. Tora de mușuteața de partea estetică, eu mi îndoiesc că toți care tricur tu în facultate de arhitectură lipsește să vadă și să adară și să aibă partea asta de estetică mult dezvoltată. Niscând ori este zori vași de la Embur, că nu are a hățpăra sau nu poate bagă a hățpăra sau poate că nu-i da banca cu Nichi a hățpărați. Am amintesc că toți Ahurhescu își di la acel plan a căsăbălui, a locului urbanistic care este și cu nomurile lui. Și atunci acel când este cama permisiv, cama te lasă să adari iți vrei, zbadză iți material vrei, iți buiau vrei, ca cloțe ți le da tuti, iți poți să adari, ți nu poți să adari, atunci te-ațea niscânti ies ahoria. Una casă poate să aibă pasivă mult umșată și alaltă poate să aibă, nu știu, materiale mai uruti, buieli mai stridente. Avem o întrebare tora de la Flori Costea, care zice așa: eu este hâștea cama mare, tu lucrul de cafezuă și tu lucrul te armânami. Eu este mirachea cama mare. Tricky question. Sigura că naima mare mirachi este daima tu lucrul cu armânamea. Tora de oară poți să că este un lucru. Crești Gianlu când adari lucruri te armânami. Acolo este vrarea naima mare și de-alihea este una vrare ahoria. Și tine adrată multi și pe partea asta
Vai face te întreb niam știa este lucru, tini ne găsești niam că erai tu CTRM, eu acolo eu lucrat cu proiectul eventul din Moscopole dau ni zații, Yeah. ama ai adrată și multe alte lucruri pininga este tu eventul, ești viceprezidentul la Suțată și desi nu alătusescu și la fara armânească și vreau să te întreb niam te lucrurile te armâneami, cum futi tine. Ahorhim tu downi 7, downi 8, atunci când venim de adun cu Vio, cu Nasi, atunci ne adusir frații Stamule, pituți, cu fetele, nipoatele ali de Tazoe Carabaș, cu Cati și cu Dana, cu Teo. Fu mulți atunci care venim trubârnul la țări la CTRM și de a fu mult umșat, că adram cum adare ștora tinerii de CTRM, andreg eventuri de ziua armânilor, de primăvara armânilor și alte eventuri pe care le mai aveam, vreo expoziții, tu parcul, vreo altul lucru pe care îl aveam tu chirolul ațel. Și de apoi tu dau unii țin spre intrare la Asociația Culturală Armânească și acolo, sigur, adrăm și alte lucruri, cât putem ca fi un din noi, cât avem chiro. Avem nădii să adrăm și alții mai buni, să lăsăm ceva bun dinapoi și sigur azină și alți tineri care se îndrupască și care se poate lucrează și ei terminami, zină și cu alte idei. Yeah. Ai vără proiectul Zățempininga ațel din Moscopole. Ți-ar masi tu minti și tu Gian și ți-a avut hari multu? Tu ești ani de când lucrezi em la Suzat, em la fară, em la CTRM? La fară nu ies din mult chiro. La Suțată și la CTRM. Nu știu, pot zic că toate proiectele pe care le adrăm, tu ca fi un proiect fu țiva mșat, țiva de simasi, ar masim cu țiva bun de acolo. Eu dai mă zic că partea asta de zburare, de duțarea moabetiei, de antreprenoriat, poate asta o învățăm și acolo tu CTRM, că se adram dai mai mult logistică la toate eventurile. Și învățăm multe lucruri acolo. Ne-ariseau mult și proiectele pe care le adra Flori, proiectele cu Erasmus Plus și cu alte proiecte și cu Învață Armânești, adrați de Elena Saricutodic, de adun cu Florentina. Pisipsescu că asta este defturul proiectul de simasi îmșatu și cu mari duchiari și vreari. Învață Armânești, care a lăsat dinapoi multe lucruri de simasi și îmșate, pe care avem nădia cilimeanii să le ofilisească și mai largul. Te dăsești înveți armânești, tine cum învițași armânești? Învița armânești în casă cu păpânii și la Maia de largu, și la papu de largu și acolo zburam armânești, am și în casă cu Maia și cu papu și cu mama și cu tata zburam armânești. Azi este și un zi, că ne aduce amintitora, un zi de simasia a România. Azi iurtusim ziua Vrariei, Dragobete, și tora că ne-aduce aminte de Maia și Papu de Largu. Azi Maia Pepa va iurtusea 80 de ani. Ea era, noi ne-adram și cai în casă când ne la ei, că Maia era amintată tu ziua de Dragobete și Papu era amintat nicochirul la ei tu ziua de Valentine's Day, de 14 de scurtu. Și doi erau amintați tu zilii care iurtusim Brarea și atunci era și un firmi fahoria.
Simșat, cu multă vrări. Cu multă vrare. Și ești sulară cu vrare, cu sivdaie și atunci tu chirolul ațel nu para era ahăt pe vrare. Mai mult de pe cum lipsește, sib. Amalei fu cu vrări. La ei așa, este pirmiflul lor că cu vrare. Simșat. Tot că zicești și de lumea armonească, ni zicești țivați ni-armasi tu minte și îmi pare mult umșat și vrarea tati Zagori. Zăi niheam ți duchești când te mindești la locurile ațelii îmșati și ligate de armonami. Ți Duchescu că voi șed șaclo. Tazea că nu ies cu multul ligată de loc. Este un loc mult ahoria, Zagori, casele, arhitectura de Epir, de Zagori este mult umșată. Cum este? Casele sunt de chiatră, sunt aspinzurate pe munti, sunt în dauhori care sunt mult disimasi și lipsește armâniți, nu erau nica tu gârții, tu pindu, tu zagori zducă și sliveadă, sunt mult umșati. Este hoara Siraco, Calarites, hoara Nevesca, și alți hori mult umșati, amici. Din Nevesca, îmi pare că a îngrăpsit și Cornelia Golna. Tu romanul la ei, roile spusiți, este zborul din Nevesca, e în Vesta, cum îi zicea hoară ei, că atunci când era iarnă și didea neaua, o învulea și era toată hoara albă și îmșadă ca un înveastă nouă. Simșat, nu știam istoria numai ei. Tutti horli di Zagori sunt umșati, tutti horli di Pindu sunt umșati. Când să surpă un caruță și cu oameni îmșați și buni și tinisiți și ahoria tu locul acel. Mult niarisi locul acel și ne-adrăm și soț tu primnările pe care le adrăm cu fetele, cu suțata, fu mult umșat și îi hărăstusesc cu Ali Florentină din nou că ne trapsi după ea tu primnări și că vidzum locuri mult umșate, locuri care van armână tu Gian tută bana. Și de-alihea, noi daima când ne turnam dit Elada, ziceam că ne lipsește vă răstămână, ta să ne revenim și vreau daima și de mamultul, are o energie ahoria. Așa este. Dani, ne apropiem de pitisita mobete ești de ază și cum adrăm cafioară, ați vă așația 3 întrebări scurti. Prota este desi ai vrut zbor armonesc cu țițari hari n-ai mai multă. Hărioasă, mi-ndui la este un lucru, mi-am și pot să spun că propriul zbor care îmi vine tu minti este zborul praxi. Niarisește mult zborul ăsta și de mine este și mult ahoria și îmi se pare că praxea pe armânește nu este praxea aceea care nu este educație. Nu este o praxă simplă, acea educație de care are ananghi ca fi om. Mai este mai multul de ahăt, mai multul de educație. Când îți praxi, cum adrau păpânii praxi? Adrau praxi când mutrei la ei. Tine te prăxeai atunci când îi mutreai, cum adară lucrul acel, cum adară lucrul alantul, cum zburaști cu tadi om, cum zburaști cu alantul. Asta e praxea. Tinia, tu ți vedeai și am vârliga de ei, de părinți, de păpâni. Zboarăm șate, așa. Tora desi ai vârmăcari? Sari hari n-ai mai mult armonească?
Naima multu ți adrau dauli mai și adarăș mama își da multu bună. Sigura piperchi ți găsiti cu ouă și cu caș. Yeah. Și de sei vărăcânti că armânescu ti tari hari naima multo. Maș un fuzori smintiescu la maș un. Ama narisescu tutti cântiți li dipindu epirotica. Narisescu cântiți li sigura pe armâneaști, amaș pe elinicheaști, mai mult sigura pe limba mea, pe limba didadă. Era un cântic mult umșat care îmi vine azi tu minti, Vanghelița ni, dicuni cât așteptam, aparații de la moară, senti bașnica noară. Știu cânticul, e mult umșat. E mult umșat și tutti cântecele cântate de Maxus de Iori Maneca, Dumnezeu să-l iartă. Tutti cântecele sunt mult umșate. Hârioasă Dani Timobeti, dali henia fuhare și vițai multi și armân cu tută mirachea ta și vrarea ta care îți ducheaști. Emti zânata ta, emti mușutați în general, emti păpâni, emti lumea armânească și mi hârsescu că ai ahântă energie, dar toate proiectele stimșati tu care te băgași și la care le dădești cali. Hârioasă Alexandra, hârioasă a mutritorilor și hiritim atâti toate lucrurile pe care le adrați cu armânamea media, este delihia de mirachi, că poate să audă toată lumea zborul armânesc cu limba armânească și alte lucruri poate să le spună ca fi om care este călisit oa. Așa este. N-ai imagini este ca fi un zică lucrurile lui. Te știi imagini, te lucrează și te iari hari. Și ne hărsim că azi putem să adrăm și ca una voltă tu lumea arhitecturiei. Curioasă te călisare și am nădea că a lăsat și o țiva dinapoi cu a este zboară și a este permifi pe care le-am bânat. Sigura și Haristoșa mutritorilor, că și zură cu noi nica ună seară și vă ne vedem stămânații inie, așa că ună seară îmșată a tuturor.